Poetul creștin Traian Dorz a fost comemorat sâmbătă aceasta la Galați printr-un simpozion. Manifestarea, dedicată centenarului nașterii poetului, s-a ținut la Casa de Cultură a Sindicatelor din oraș. Seria prelegerilor a fost deschisă de arhiepiscopul Dunării de Jos, înalt preasfințitul părinte Casian. Ierarhul a primit din partea organizatorilor placheta omagială Traian Dorz. Traian Dorz a realizat o mare operă deodată literară, dar și populară, asemenea colindelor, asemenea cântecilor de stea, dar asemenea frumuseții veșmântului sufletului nostru, motiv pentru care el rămâne un pelerin smerit la altarele sfinte și la locurile sacre ale românilor, un misionar către aproapele și totodată rămâne un creștin emblematic al Bisericii Ortodoxe, preocupat de a aduna cât mai mulți creștini în biserică. L-am cunoscut mai bine din opera sa, am avut doar posibilitatea cu ani în urmă, cu câțiva ani în urmă de plecarea sa din această lume, să-l conduc la Sibiu, în biroul mitropolitului Antonie, unde se pregătea de readucerea oastei Domnului în biserică, pentru că în timpul regimului comunist, oastea Domnului, ca și toate celelalte asociații ale laicilor, erau interzise. Un chip blând pe care îl regăsesc în exprimările, în rugăciunile dintotdeauna ale bisericii, dar foarte accesibile inimii și sufletului. Face parte dintr-o galerie cunoscută de mari și buni români. Despre viața lui se poate spune că a trecut prin cele două totalitarisme ale secolului al XX-lea și acest lucru cred că este cunoscut sau trebuie să fie cunoscut. Referitor la operă, acesta este și scopul simpozionului, încercarea de a aduce în atenție valoarea scriitorului Traian Dorz, un scriitor care se încadrează într-o galerie faimoasă a literaturii române, dar faptul că el a fost interzis atât în ceea ce privește publicarea cărților sale, cu atât mai puțin studierea lor, nu este firesc cunoscut ca atare. Asta este scopul pentru care am organizat această activitate, aducerea în atenție pentru cei tineri a operei și vieții lui Traian Dorz. Scriitorul Traian Dorz este un scriitor de valoare. Evenimentul a fost organizat de editura Traian Dorz în cooperare cu Asociația Oastea Domnului Filiala Galați. În cadrul lucrărilor au fost prezentate și secvențe din filmul documentar Traian Dorz, istoria unei cântări nemuritoare. Abia trecut de 15 ani, Traian Dorz începe să scrie poezii și povestiri religioase, care îi sunt publicate la Sibiu de preotul Iosif Trifa. Trece la cele veșnice pe 20 iunie 1989, lăsând în urmă o operă impresionantă de peste 100 de volume.